Ion Bezne este tatăl micuțului în vârstă de 6 ani, care în urmă cu aproximativ o lună s-a îmbolnăvit și a fost internat la Spitalul Municipal Medgidia. Cadrele medicale de aici au hotărât însă ca minorul să fie transferat la Constanța pentru a primi tratament. Era carantină, perioada de carantină. M-am dus a doua zi la el, m-am dus a treia zi iar la el. Nu puteam să intru, nu ne dădea voie să intrăm în spital să vorbesc, doar a venit copilul afară, i-am dat pachet, i-am dat tot ce trebuie pentru un copil. Cu medicii de acolo ați vorbit, adică v-ați interesat de starea lui de sănătate? Da, m-am interesat tot timpul. Între timp, părintele său s-a văzut nevoit să plece în Belgia, unde mama copilului se afla după gratii. Pe data de 10 februarie am fost reținută de către organele de poliție din Belgia. De ce ați fost reținut? Am avut niște amenzi de plătit pe trenul și așa mai departe și faptul că nu le-am achitat cu timpul a crescut, ca să zic așa, și au ajuns la o sumă care nu puteam să o plătesc pe moment. Și pentru asta m-au reținut timp de o lună de zile. Tatăl micuțului susține că le-a explicat situația medicilor, însă procedurile au durat mai mult decât se așteptau cei doi părinți, astfel că medicii nu au mai putut să-l țină internat pe cel mic. Tot timpul sunam, din Belgia, de unde eram, zi de zi sunam, să mă interesez de soarta la copilul meu. Eu nu am părăsit copilul. Eu, deci, am plecat de urgent. Era problema asta, care putea să mă înțeleagă. Reprezentanții Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Constanța spun însă că minorul a fost lăsat în spital, iar în momentul în care medicii au hotărât externarea, părinții au fost de negăsit, așa că băiețelul a fost preluat într-un centru social. Înțelegeți? Când în momentul în care a început să se urce pe ferestre pe acolo, nefiind supravegheat, spitalul a sunat Protecția Copilului și a zis așa: noi nu, copilul acesta din punct de vedere medical este externabil, da? Iar noi nu îl mai putem ține în unitatea medicală. Cum niciunul dintre părinți nu era aici, normal copilul a fost preluat în sistemul de protecție. Soții Bezne mai au acasă 2 copii, iar reprezentanții direcției spun că îl pot primi și pe al treilea înapoi, însă trebuie să dovedească că micuții sunt crescuți în condiții decente și adecvate vârstei lor.